Mamă, uite ce mișto e! Stai bine că mă uit la film acum, tu nu vezi? Uite-te! Sau hai să vorbim, nu știu, despre noi, despre tot. Dacă nu, hai să dormim. Presupun că aici avem voie, în casa băieților, băiatul are voie să doarmă. Hai, îți pare așa de bătica asta. Și gândește că ai 40 de ani. Nu vreau să mă gândesc că am 40 de ani. Bineînțeles, că ajungi la 40 de ani fericit. Păi da, dar totuși nu pare sunt. Privește partea bună, nu degeaba. Nu sunt, dar 40 sunt. Ce mai contează? Fă o comparație atunci, îți triști. Mulțumește că o să fie fericit. Cu muzica asta tare, nici nu putem să vorbim. Nu-i așa? Îmi dau tare să dansăm, nu știu să dansez pe din nou. Cred că de asta o dau așa tare. Să dansăm. Cred, nu știu. Ce? N-am dansat în așa ceva. Cred că le-a trimis mama albumul meu când îmi punea cântece de adormit. Hei, de ce ești cu mine? Te mușcă. Nu facem asta acum, soare. Mușcă-mă. Da. Exact. Da, mă. Nu. Da, mă. Hai, nu zice că ești cu ea așa de azi dimineață, cum te cred. Știi că nu te cred, nu? Cu care e? Cu ea cu freza. Cum cu care e? Zi iar, măgarule. Măgarule. Am vrut să aud. Dar ți-ți place când te fac măgar? Da. Măgar e o chestie negativă. O chestie. Dar și pozitiv în același timp. Eu privesc toate bună a lucrurilor. Care e aia? Doamne, soare! Unde te-am găsit eu pe tine? Unde? Doar la mireasa pe profilul meu. De ce mă păcălești? Cu ce? Cu ce? Cu pic.
să nu ne certăm niciodată. Și să ne bucurăm de noi. Unde-i buricul? Ma da, ho dato. No. Ho dato soare în zi aniversară. Dă-mi voie. Când ajungem la... Când ieșim afară. Cel mai bine. Ha. Ma... Ia, tu ce-ai băgat degetul prin pulover? Da. Bagă și tu degetul prin cămașă. Păi ia mâna de acolo, că eu n-am ținut mâna. Soare. Hai, bagă mâna, fac gol. Nu, Nu mai bag. mai bine. Nu mai edităm. Ce, dar tu ai băgat? Ce-am băgat? Degetul în buric. Mă ajuți Cu ce? la ceva? Să strângi pietrele? Nu e bine. Da, cu ce? Pietrele acolo să le las, nu le dau la o parte. Dar cu ce le listează? Să mutăm mobilierul Cum să mutăm mobilierul? în uși. Ce măsoare? Ți-a venit de ducă? De ducă unde? De vrei tu. Unde? Unde? Unde ce? Nu te face că ai pierdut ideea. Da, chiar am pierdut-o. Unde ce? Te întreba dacă ți-a venit de ducă. Și am zis că nu. Nu, n-ai zis că nu. Dar ce am zis? Ai râs și ai zis.